voi da. La, că mă bag eu aici, stai liniștit. Dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Renunț la lume, dar nu la Iisus. Înaintea lui Dumnezeu. Și înapoi, și înapoi, eu nu voi da, eu nu voi da, și față fraților. înapoi. Și te întreb, crezi că Iisus Hristos e Mântuitorul dumitale personal? Pe baza mărturisirii pe care ai făcut-o un pic mai în apă. Nu zic că... Da. Pe baza mărturisirii pe care ai făcut-o. Eu te voi boteza, așa cum o boteza frații mei apostoli, în numele Domnului Iisus Hristos, spre iertare de păcate. Amin. Mă, Fran, în clasa aia, în copac. Fran, în plasa aia în copac este... În plasa aia din copac este pătură, dă-i-o lui bătrân. Dă-i plasă, bă, Fran, dă-i pătura aia de acolo. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Haideți pe aici, pe aici. La care veniți în brațe? Hai că vine fratele Tică, nu pe aici, haideți pe aici. Traiane, aduceți-o până aici, aduceți-o până aici. Adu-o până aici. Până aici, la mărcă, așa, așa. Frate, Costică, te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea cerului și a pământului, înaintea Domnului Iisus Hristos, până când vrei să slujești pe Dumnezeu. Până la moarte, ajută-L, Doamne, să te slujească. Pe baza mărturisirii pe care ai făcut-o, eu te voi boteza în numele Domnului Iisus Hristos, cum au botezat apostolii, spre iertare de păcate. Amin! Amin. Hai să mergem mai în apă. Nu durează. Suntem bărbați. Cine Crede